Defilează prin fața dumneavoastră polițiști de penitenciare din cadrul Penitenciarului Timișoara, o instituție de detenție cu o îndelungată istorie în gestionarea persoanelor private de libertate, având ca misiune principală reeducarea și reintegrarea acestora în societate. Pompierii militari din cadrul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Banat al județului Timiș, structură care face parte din forțele de protecție ale sistemului de securitate și apărare națională. Polițiști locali din cadrul Direcției Generale a Poliției Locale din Timișoara. Prin fața dumneavoastră trec acum membrii trupei de spectacol a Asociației Reconstituiri Istorice Timișoara. Ei poartă cu mândrie uniformele armatei române din primul război mondial. Timișoara este al treilea oraș din România care are o asemenea trupă de reconstituiri istorice. Onorul lor adresat oficialităților este îndreptat totodată prelegere Ferdinand și Regina Maria. Trec prin fața dumneavoastră purtătorii moștenirii culturale bănățene, reprezentați de ansamblul Datina din localitatea Ghiroda, ansamblul Sânziene Bănățene din localitatea Gearmata, ansamblul Ghiocelul din localitatea Giroc, ansamblul de tineret Banatul al Centrului de Cultură și Artă. Da.